Simt că n-am energie să vă bat pe toți și nici răbdare. De asta o să vă bat selectiv. Adică? Adică dintre voi o să bat numai maneliștii. Da, aici nu sunt maneliști, boss. Ha? Nu sunt maneliști aici. Oh, ba da. Numai că sunt undercover. Știți, există o melodie care place foarte multor oameni, numai că un manelist n-ar putea să reziste să nu danseze pe ea. ببركة كعبة وهتعملها قصاد الدنيا هتقولها وخد بقى عهد تعدلها سكت كتير خدت ايه مصر بسكوتك ما تستخسرش فيها صوتك بتكتب بكرة بشروطك دي بشرة خير